este un obiectiv important pentru zona noastră, este un obiectiv important pentru zona Moldovei, este un bazin de not competițional care poate găzdui atât competiții interne cât și internaționale. Are o capacitate, cum zicea și domnul primar, de peste 1000 de locuri, pe scaune, spectatori VIP și o capacitate de peste 60 de sportivi cumulat. Poate organiza competiții de înot sincron sau polo pe apă și, sigur, asta e partea competițională, însă extracompetițional poate fi un bun obiectiv pentru inițierea în tainele înotului. El va avea o cuvă specială, una dintre cele mai performante cuve de bazin de not la acest moment. Va avea o instalație de filtrare și tratare a apei, iarăși de cel mai înalt nivel, și va putea găzdui toate celelalte facilități conexe unui bazin de not. Dacă doriți să